cred că pe întâi seara. Pe întâi seara a fost? Da, că mi-a zis mie, doamna Gabi, a fost frumos. Duminică seara a fost, da. Ai mai cântat după aia ceva cu 100 și eu ziceam 1000. Da, și de fapt era ca tine. Aici, era 100, nu era 1000. Da. Inima și sufletul de cum era? Aici, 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 aici. Se usucă sufletul și plânge dorul ei, da? Știi, face știi ca... Aici, aici, aici. Se usucă sufletul și... Plâng de dorul ei. Ia pentru mine faci, nu? Ia pentru mine. Ia pentru mine face cât 100 de Femei. Și eu vreau. Și o vreau lângă mine. Mine, păi fă ca lumea pe mine. O vreau lângă mine ca să ce că mai. Păi fă pe mine, fă-l pe ăla cu. Și o vreau lângă mine. Și o vreau lângă, nu, și o vreau lângă mine. Știi mai așa? Aici, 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 aici. Gata, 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 O să usucă sufletul dar nu. și... Nu. Oprește-te. Pe aia, Liviu, să o știu mai bine. Păi nu o știi nici pe aia. Tu știi versurile, dar nu știi melodia. Tot eu știu, tot eu.